Trixie? Uite ce... Așa, prinde, vină. Și hai cu el, fugi încoace cu el, nu, da. Trage-l, trage-l, hai. Nu stați lângă mine că vreau să vă filmez. Matias, trage-l! Hai. Nu mai mă ține că vreau să vă filmez toate și pe voi. Prinde, prinde. Uite Cezar, prinde tu. Amândoi. Nu, hai să vă facem o poză. Hai să vă facem o poză. Hei! Mai puțin mai dai! Cezar, uite-te și la Georgiana. Da, fugi. Dai drumul! Să nu ieșiți din drum. Ce mitos ăla. Trixie? Du-te și adul, du-te și adul. Ce te prost. Hai, trage. Ei, mă duc le fac o poză. Haide, dai drumul! Nu mai trage. Tu tragi prea tare, mă, stai. Haide! Hai, Trixie, adu încă, bă, Trixie. Hai, vină încă. Hai, adu încă, adu încă. Hei, dai drumul! Hai că s-a obișnuit, bravo, fugi cu el. Mi-a făcut doar lui. Ai obosit? Bă, mă, ție, vină încoace, hai, vină încoace. Ai obosit, da? Hai, lasă puțin să se odihnească. O să doarmă. Iată ce. Ce faci? Cu o sperie? Dă-mi o mie, dă-mi o mie. Da, și pe urmă ți-o dă și ție, bine? Da. Dar să fac poză. Încet, încet, mătii. Hai, fugi cu el! Și le dai drumul! Lasă, lasă și pe Cezar, să alerge. Ce repede fuge! Nu șosea, nu șosea. Cezar, aici. Înapoi! Vino aici, aici. Aici! Dai drumul! Hai pe Cezar. Haideți! Haideți! Acum dacă poți să-i prinzi pe toți. Dați drumul, dați Cezar, drumul! lasă-i pe toți ca să țină de el. Nu, nu, ca să-i dăm drumul! Haide! Haide! Ia de-o la Atia! Nu nimic dacă fuge și el, că ai fugit și tu cu el, da? Arca să Matias! Trage-l! Oleu, săracul milion de cățel. Da, du-te acolo lângă Matea, uite că l-a pierdut. Trixie, vină încoace. Da, ce veselie. Hai, acum fugiți după el, hai, fugiți după el, hai. Ce dai? Nu-ți fie frică, că e Din adis, parcă. Încă nu vei știe, Matea.
Stau cu sabia la cărmara. Nu-i voie! Cum vorbește așa? Că-i sabia lui, mă! Ce să nu vorbește așa? Nu mai sta lângă mine. Că dacă stai lângă mine, nu te pot filma. Alergă pe aici, pe la umbră, că e cald. Hai, lasă, da, uite, adă-l și la el, Matea. Du-l acolo. Ai grijă, ai grijă, ai grijă. Matias, dă-mi mie. Dă-mi. Lasă că vine și la tine, Cezar, acum. Uite, îl cheamă Georgiana și Hai. Ai luat și la Cezar? Mati, du la Cezar. Du cățelul. dă-l și lui Du cățelul, hai. Ca să filmeze și pe Cezar. Du cățelul. Dă-i mânerul ăla, dă-i... Hai Cezar, alergi. Nu, alergă. Alergă și tu și Nu bine așa. Așa. Haide, dai drumul. Pe la soare, pe la umbră. A, voi doi, da. Dar, așa. Dar să nu cădeți, să nu cădeți. Stai. Păi nu-i lua Matea, să amândoi. De parcă ar trage la o sabie. Stai. Stop. Băi. Gata, nu Hai, o să mă râd toți.